În Vinerea Mare, după denia prohodului, nu întâmplător în toate bisericile, se citește acest fragment din capitolul 37 al prorocirii lui Ezechiel. Fosta mâna Domnului peste mine și m-a dus Domnul cu Duhul și m-a așezat în mijlocul unui câmp plin de oase omenești. Și m-a purtat împrejurul lor, dar iată, oasele acestea erau foarte multe pe fața pământului și uscate de tot. Și mi-a zis Domnul, fiul omului, vor învia oare oasele acestea? Iar eu am zis, Dumnezeule, numai tu știi acestea. Domnul însă mi-a zis, prorocește asupra oaselor acestora și le spune, oase uscate, ascultați cuvântul Domnului, așa grăiește Domnul Dumnezeul oaselor acestora. Iată, eu voi face să intre în voi Duh și veți învia și veți ști că eu sunt Domnul. Voi pune pe voi vine și carne va crește pe voi. Vă voi acoperi cu piele, voi face să intre în voi Duh și veți învia și veți ști că eu sunt Domnul. Prorocit am deci cum mi se poruncise. Și când am prorocit, iată, s-a făcut un vuiet și o mișcare și oasele au început să se apropie, fiecare os la încheietura sa. Și am privit eu și iată, erau pe ele vine și crescuse carne și piele le acoperea pe deasupra, iar Duh nu era în ele. Atunci mi-a zis Domnul, fiul omului, prorocește Duhului și spune, așa grăiește Domnul Dumnezeu, vino din patru vânturi și suflă peste morții aceștia și vor învia. Deci am prorocit eu cum mi se poruncise și a intrat în ei Duhul și au înviat și mulțime multă foarte de oameni s-au ridicat pe picioarele lor. La început, când protopărinții noștri trăiau în grădina Raiului, nu exista decât viață. Făcătorul cerului și al pământului l-a făcut pe om nemuritor. Curioasă și neascultătoare, făptura a vrut însă să experimenteze și cele ce erau interzise, dobândindu-și astfel intrarea în timp și moartea. Nimeni altcineva, în afara lui Dumnezeu, nu-și poate respecta în mod absolut făgăduința. Ființa omenească e creația în care El a pus tot ce putea fi mai minunat. Un trup perfect alcătuit, animat cu Duh Sfânt, înzestrat cu minte și suflet, dar și cu libertatea de a alege între bine și rău. Dintr-un început a existat un plan dumnezeesc prin care omul, făcut după chipul și asemănarea Creatorului, urma să fie acestuia prieten în veșnicie. După ce neamul omenesc a gustat din plin moartea ce nu-i fusese dintr-un început hărăzită, Dumnezeu și-a ales un popor din care să-l nască cu chip și fire de om pe Fiul Său și Mântuitorul neamului omenesc, spre împlinirea făgăduinței. Iubirea Creatorului a mers până la identificarea cu creația sa. În Vinerea Mare se petrece un lucru înfricoșător. Însuși Dumnezeu, în ipostasul Fiului, gustă fără de vină moarte. Și ce moarte, cea mai dureroasă și cea mai înjositoare. Pământul se cutremură, soarele se întunecă, catapeteazma templului se sfâșie, firea amuțește. Până în noaptea învierii, lumea rămâne dezorientată și încremenită, căci însuși creatorul ei se pogoară în străfunduri pentru a-i elibera din robia iadului și a morții pe primii oameni. O taină de nepătruns prin care Dumnezeu ne deslușește sensul morții și al vieții. Toate profețiile din vechime își găsesc împlinirea acum. Moartea omului nu putea fi anulată decât prin moartea de 3 zile a Domnului. Robia iadului nu putea fi abolită decât prin pogorârea stăpânului tuturor în mijlocul răutății absolute. Nimic în afara sacrificiului Mântuitorului n-ar fi putut să anuleze blestemul sub care omul a căzut din neascultare. Sacrificiul pe cruce al Domnului Hristos e premiza vieții veșnice, promise dintr-un începutul omului. Învierea sa e învierea morților și viața veacului ceva să fie.
Au știut aceasta toți cei ce i-au urmat calea de-a lungul istoriei creștine până la atingerea Golgotei personale, sfinții martiri, apostoli, ucenici, mărturisitori. Străbatem în săptămâna mare suferința Mântuitorului spre a muri odată cu el în finerea întunecată. Reînviem odată cu el în noaptea de Paști, când Sfânta Lumină ne vestește redeschiderea porților cerului și apropierea făgăduinței de la început, cum consemnează Ioan în capitolul 21 al Apocalipsei. Și am văzut un cer nou și un pământ nou, și am auzit din tron un glas puternic care zicea: iată, cortul lui Dumnezeu este cu oamenii și el va sălășlui cu ei și va șterge orice lacrimă din ochii lor și moarte nu va mai fi.